Salutare, oameni buni, bine ați venit la al doilea episod cu Survival Simulator. De data asta suntem online cu Vlad Cârâsă. Căutați pe YouTube Vlad Cârâsă. Strânge lemn. Și eu chiar între timp am strâns câteva ladder, câteva oruri, am făcut câteva iteme și acum vom face o torță, că nu prea vedem. Așa. Și... Bă, la cât de m-am strâns, cred că fac o casă, nu? Hai că da. Hai că acum să facă astea, să facem și noi o torță. Dacă știi ce zic. Numai de un clot avem nevoie. Și atâta. Am 60 de bucăți de lemn. Super. Construim și o casă. Păcat că nu mai pot să iau ăsta. Mai făcut furnar. Nu trebuie să fac furnar. Păi da, dacă să fac o torță și acum vom face o torță. Unde e? Uite, torci. Bă, nu văd un mic. Vezi că avem 48 de secunde să... 48 de secunde până se face torța și ăla. Furnace-ul n-am cum să-l iau, deci... Papa. Și... Da. Ai nevoie de lemn sau ceva ca să... De ce ai pus furnar? Ca să prăjesc. Bă, te fac ce mai speriat. Bă, da, serios, îmi mistrezi ceva? Bă, mi-scriți te tacă, dacă căprioară ceva, că am eu... Căprioara fuge. Am spir, bă, și trag după ea. Tu nu știi să vorbești românește. Aoleo. Tu românește. Hai să vedem dacă s-a făcut torță. Hai, s-a făcut în sfârșit. Băi. Bă, de ce dai? Și mă, eu. Și eu, nu eu. Mama, prinde tot seara. Ei. Oh, dar s-a făcut lumină. Altă viață acum, așa-i? Mai ai piele. Nu. Deci în acest caz trebuie să... Băi, nu fugi, mai ce uite să... Păi da, oricum, hai să strângem ceva lemn să facem o casă. Hai, mistrețul, hai pe el. Mistrețul? Hai de pe el. Hai pe el. Ca, headshot. Mamă, nu cam de... Nice. Ăla-i. Mortis. Eu iau cluciul. Tot am luat din ele. Așa. Eu am deja Hai, la... mă, că răsari soarele de acolo. Bine, către... Să răsare soarele? Să răsari? Super! Înseamnă că nu o să mai avem nevoie de torță. Și acum cred că facem... Ce facem acum? Cum fac un stick? Nu știu, eu zic hai să explorăm, să mergem pe munte. Vrei să mergem pe munte? Nu are rost. Când am mai jucat, am fost și n-are niciun rost să-ți faci acolo. N-ai resurse, n-ai absolut nimic. Nu, păi... N-are deloc, n-are rost. Nu știu ce să zic atunci. Se face zi. Și cred că am făcut o torță degeaba. E că răsare soarele, dai la aia. Bă, dar nu mai da! Ce-am dat eu? Că-ți dau eu un baston. Îți dau eu un baston din ăsta. Îmi scapă toporul din mână. E așa mai rău. Ia. Vezi că am spirul ăsta. Eu fac o tortă. Fă o torță atunci. Bă, din pielea asta pot să fac cluci. Ce să-ți faci? Din piele, știu că poți face cluci. Cel mai probabil da. Hai, da, bă. Bă, hai să mai vânăm, că din cluci îți trebuie 11 cluci, am impresia, ca să faci un, de construit. Asta o să facem aici. Știi cum zice Dorian Popa? Am construit case, acum fac cartier. Ok. Oricum. Bă, dar unde facem o casă sau ceva de genul? Bă, eu o să fac... Îmi dai seama că să ne facem casele apropiate, nu? Ce? Ne facem casele apropiate. Păi, eu zic să ne facem tu o casă, eu o După casă. episoadele acestea, aș vrea tare... Opa, misterul. Hai să mergem peste el, să-i rupem. Ce, hoții. Trecem ca mistrețului. Aia căprioară, mă! Vreau să zic că ar fi interesant să jucăm după aceea cu mod. Să luăm cu mod. Na, eu nu joc cu modul, vreau să fiu corect. Voi face pe canalul meu cu mod. Oricum va apărea cât de... Bă, căprioara! Dai mă cu sulița. Dai cu sula. Aoleu, Așa Vlădiț. zice, mă, așa zicea sule.
Stai așa că S-a blocat, cred că da. eu am înfipt în cur. Bă, ce are, mă? Uita, am murit. What the... Am murit. Bă, este ursul aici! Unde? Nu te duce, că ăla se dă... Știi cum se dă? Se dă rău. Bă, eu zic să nu... Gen... Eu zic să lași ușul din cameră acolo. Da. Bă, da, mă, dar și cum iau căprioara? L-am luat eu. Ai luat-o tu? Tot eram. Super. Aoleo, Am găsit mor de foame. Am găsit loc bun pentru casă. Ia-ți piatră, mă. Bă, Piatră. consum. Opa, bă, eu îmi fac de la de construit. Să construiesc. Bă, ce are, mă, dar nu vrea să... Carterule, ce ai de nu vrei să mănânci? Hai, mă, că fac un de la de construit. Atunci ia lemn, cât intră. Și piatră. What the fuck is going on? Și mai probabil nu cred că o să mă aud. Da, păi are ceva joc, nu știu, lăguit, nu știu ce are. La tine, mie merge perfect. Păi da, mă, dar de ce nu pot să mănânc? Că eu mor de foame aici și nu pot să mănânc, dacă știi ce zic. Voi muri. Ce să mă urmă, mâncă carne crudă, că poți. Păi am carne friptă, dar nu vreau să o mănânce. Hai, gata, că am mâncat în sfârșit. Da, bă, eu joc de când m-am jucat, nu cred că pot să mă duc. Hai că... E ok. Bă, uite-te un pic la mine, la mea, să vezi ce am în mână. What the fuck? O, da, de ce era cu sânge? Că nu era cu sânge. Este pică copacul plin. Oh my god. Patrocle. Merge și peste asta, patrocle. Mai merge să dai în el. Hai că da. Oricum mă duc să strâng lemn. Poți să strângi cât la Hai să încep aici să fac o casă. Dar noi o să jucăm mereu online? Adică, nu. Păi tu poți să joci offline. E bine de 3 pe 3. Ha? E bine 3 pe 3. Facem împreună sau? Acum fac aici o casă în care să rămân eu după aia. Îmi strâng lemn ca să Bă, eu am fac. strâns și mai mult lemn. Bă, deja e gata. E ce ai crezut? Let's go. Și nu uitați, puteți să dați follow pe TikTok la Vlad Cârâsă6. Cei care vă uitați pe TikTok, se merită, facem content foarte bun. Nu prea postează. Am avut și topor. Fă-ți altul. Cu ce să-mi fac? Cu leather. Ca ai leather de la animale. Dar întreabă piatră. Păi ia piatră. Cu ce să iau? Cu mâna? Aoleo. Du-mă bucăți de piatră. Mamă, păi cred că dau aici la infinit. Bă, nu, bă, adu piatră. Ca să nu rămânem fără topoare. După ce rămâi fără topoare, să faci papanul ăla cum. Cade, bă, cade. Dă-te, bă, că cade. Iau copacul după pe mine. După aia ia 4 bucăți de piatră. Sau stai să vă zic. Păi, bă, îți dau eu toporul ăsta și să-ți faci să iei... 8 bucăți de piatră, adu. Cât? 8. Da, ia toporul ăsta și ia-ți. Da, bă, dar nu trebuie să-ți iei multe, nici că este acolo, nu e câte chestii lângă tine. Du-te șans, mă, ia-mi 8 bucăți. Păi eu am deja piat. Aoleo, pe ce ai făcut mai aici? Ce am făcut aici acasă, îl fac. Ce, și nici aici mai vin încă, uite, 2 mai vin. Să fac și eu ceva? De ce ți-ai făcut și tu? Dă-mi lemnul, copile. Păi dacă asta e casa ta? Dă-mi lemnul, o să stăm în asta. Aha, că după aia să mă scoți afară din ea. Nu te scot afară, nu. Și să dai lemnul pe jos. Ia. Îl iau, dar unde-i? Unde l-am țăpat, mă? Stai, că nu l-am țăpat. Bă.
Vezi că ți-am săpat piața să-și faci un de ăla. Și lemnul? Nu-ți dau lemnul. De ce? Pentru că îmi fac eu o casă și tu să faci o casă. Nu, du-te atunci. Dar fă-ți unul mai aici, mai aproape. Până să fac multe, să fac o casă și pe munte. Am mai multe. Mai trebuie o bucată de lemn. Dă-mi bucată de lemn. Dă-mi, gen, Wait a second. nu știu dacă poți să-mi dai gen tot o bucățică de lemn. Stone. Am nevoie de stick și de cloth, băgam Am, eu. băi, vezi până acolo să spun Mamă. Bă, mai ții minte oare unde am lăsat? bucată de lemn, copile, că nu pot să fac toporul. Păi, dar ia toporul ăla! Ce topor? Ha, stai că nu ți l-am dat. Bă, mai ții minte pe unde era furnace-ul ăla? Bă, pe la... Cred că era pe la... Ia, hai că-ți dau acum. Pe la I, pe acolo. Pe la I 90, nu știu, pe acolo. Pe I 90, nu știu, cred că pe acolo era. Bă, dar n-am cum, am să-ți dau numai 15. Da, bine, dă-mi. Așa, nu, că după aia ne folosesc că ăsta tot. Locuim amândoi în aia, bine? Asta până fac acolo. Ce? Nimic. Bă, nu jura, mă. Nu, mă, n-am înjurat ce ai. Bă, trebuie să caut furnace-ul ăla neapărat. Au. Bă, și gen cu aplicația asta care filmez pe acum, poți să filmezi și dacă nu suntem în același loc. Cum adică? Bă, tu poți să pui Discord-ul Da, pot să mi-l pun. pe telefonul ăla tău. Cred că da. Și eu pot să mi-l pun pe telefonul meu. Și după aia să ne auzim, gen. Știi? Sau trebuie de pe același telefon? Cred că da. Bă, nu mai găsesc furnace-ul ăla, bă. Nu mai căutat, îl caut deja. Bă, cum e stret? Ăla cu jurbați ușor. Come on! Trebuie 20 de lume. 10, 9. Băi, mămâncă, băi! Hai și ajută-mă că mor! De ce stai? Oh, shit. Bă, vezi că ai sulițe, parcă aveai sulițe. Asta e că nu mai vine după mine. Mai bine să nu-l omor. Să mai bine să-l omori, poate aduci și niște piele. Bă, adu piață ca să-mi facem un dolar. Bă, dar eu cam, dacă știi ce zic, cam trebuie să fac rost de ăsta să-mi fac un topor nou și nu mai știu. Dar știi ce, mă, îmi fac din nou un furnace. Dar fă-l aici, acasă. Asta mă amândoi acolo? Da, mă. Ah, ok, hai că acum vin. Până termin casa asta și până mai strângem materiale, după aceea faci toale. Am fac toale. Păi și ce o să rămână cu casa asta? Păi până îți faci tu altă casă, să-mi fac eu alta și nu ne rămâne la asta. A, da, asta nu rămâne la nimănui? Ba da. La cine? Nu știu, vedem. A, nu-ți rămâne ție. Dar nu știu. Dar nu, eu nu abandonez. Ce? Eu rămâne mine. După aia. Eu am construit-o. Da, păi, știi ce, mai bine cred că îmi fac furnace-ul la mine pe casă. Tu încă nu te-ai construit casă. Fac cu clubul ăsta Încă să n-ai așa schimb. ceva. Ce? Încă n-ai așa ceva. Ce? O casă. Încă. Dar tu unde erai, bă? Că eu nu mai țin minte. Bă, dar de ce pleci așa de nebun? Nu știu. Bă, vezi că numai de data asta să mai zic unde era. Eram la H. Deci între 9 și 8 H. Stai așa că mă uit acum pe mapă. Deci în mijloc, uite-mă așa. Uite. H, Bă, între G și H. între G și H, Nu, între H. Aoleu, la H. la H, da. Între 9 și 8.
Fix pe linia aia. Hai că nu-s departe. Bă, când am început primul episod, bă, n-am găsit absolut niciun animal. Știu, mă. Ăștia știu de frică. Ursul. O întrebare la care puteți să răspunde în comentarii. Dacă ursul este în cămară, unde este ursul? Da, taci, Încă mă. una dintre întrebări. Ce se Bă, dar nu mai jucăm la mine în ce se video. întâmplă dacă mergi la 3 dimineața în fața oglinzii și rostești de 3 ori vară? Să vedem cât dintre voi știți. Bă, plin de urși pe aici. Aia nu e de cele multe, mă. Să știi. Bă, nici n-am pus 2 zile și așa și gata lemn. Nu, că mă duc să-mi iau. Hai să văd. Ah, n-am stop. Ok. Stau cu ochii numai pe ursul ăla. Oleo, bă! Alt urs. Aici Hai sunt. repede cu furnalul, bă, să bag acolo niște carne, că mor ai de oameni. Stai așa. Map, între G și H. Aoleu. Bă, între 9 și 8. Hai, nici. Vin. Dacă îmi stă în cale un urs, dacă știi ce zic. Șarpe peste. Bă, și dacă mor. Asta e. Ei, asta e. Ui, cum merge toporul ăsta, de fiecare lovitură se duce. Și nu înțeleg cum se duce dacă îl văd în 3. Deci, are sens. Cred că acum vin amice. Amice, cred că nu ajunge să spate. Amice, te văd. Bă, mamă, ce casă mișto ne-am făcut. Ai făcut. Vrei să-ți dau și eu lemnul meu? Da, normal. Nu țipa pe casă, nu țipa în casă, țipa la ceva. Vedeți că cum filmăm episodul ăsta, o să apară și la el pe canal un episod horror. Bă, nu țipa, nu țipa. Nu, hai, am 43 lemn Oi, bine. și 62. Atâta, gata. Ai piatră? L-ai luat? Da, l-am luat, ai piatră. Da, am. Fără că de-am furnal. Ce? Fă un furnal. Ok. Dar la campfire trebuie să-ți faci mâncare, mă. Nu, adevărat, poți și la furnal. Da, poți și la furnal, dar mi-a mai mult la furnal. Dar nu o să fă furnal, că o să rămân în casă furnal. Există shop, aoleu. Normal că există shop. Vrei să zici că nu mi-ajunge lemn să pun toate ferestrele? Fac campfire. Ce ți-am zis? Nu mi-a ajuns. Măcar de mai în 4 de. Bă, dar fă loc. Ai făcut loc de ușă. Facem cu etaj sau? Păi, hai să o facem. O facem fără, că dacă după aia, dacă vreau să mai modific ceva la ea, sparg. Hai că-ți dau și celălalt lemn pe care l-am. Așa, după aia, dacă... Oh, shit, nu. lemnul. Așa. 62. O, văruțu! 69. Așa, și acum... Oh, băi. Flor, inductor, podea. Bă, filmăm deja de 20 de minute. Oh, e bine, nu? Ăsta nu e limitat ca mobilul, nu? Nu? Facem etaj sau nu facem? Nu facem. Hai că mi s-a craftat ăsta. Fă, pune, poți să l-arunci pe jos. Nu, unde să-l pun? Poți să l-arunci pe jos. Unde să-l pun? Poți să l-arunci pe jos. Nu. Hai să văd. Unde să-l pun, mă? Așa, poți să l-arunci pe jos. Bă, nu ăsta. Campfire am făcut. Lasă-l.
Fii atent, du-te cu el așa. Și du-te pune acolo în colțul ăla. Aici? Acolo. Ok. Hai. Hai că l-am pus. Bă, Angele. Bă, ieși mă din ăla, că eu mor de foame. Apoi Bă, vezi că mâine... mai continuezi filmarea? Da, mă, continuă. Bă, în casă. Bă, și băi, spune, echipa S01... Dar cum, cam așa. S01 E1. Ce? Bă, punem... Păi de-aia mai ai pus un episod și am pus... Așa, episodul se numește Survival Simulator, Angel supraviețuiește în pădure, episodul 1. Las că dacă ăsta pun tot. Păi... Ce? Bă, auto și... Apoi, hai să continuăm filmarea. Oricum, o să facem și la Vladus pe canal un episod după ce îl postez pe ăsta. Uitați acolo, o să aveți în descriere Vlad Cârâsâ canalul. Îl aveți în descriere și la Vlad o să fie tot și canalul meu. Ți se pune în descriere. Ți se pune în descriere. Da. Păi și cam... Hai că e și frumos ca să zici. Ia să vedem. Adică hai afară să vezi. Ce, de ce afară? Hai mă, cum se chema videoclipul ăla? Ce videoclip? Jocul ăla. Survival? Ia mă ăla cu... Hai ne jucă bolul. Nu, haideți că vă las și vedeți la Vlad că va fi un episod. Haideți, v-am pupat.